tuturor, salutare tuturor, eu sunt Mihai și astăzi o să-l pușăm pe Rico la rank, nu știu, rank 35. Da. Și hai să începem. Deci, nu știu la ce să mă joc, la solo. Și, nu uitați să dați pe butonul de subscribe și pe Twitch și pe TikTok, Mihai Marius sau ceva de genul, nu știu. O să vă las eu TikTok în descriere și Twitch-ul și toate astea. Și, pe TikTok 1000 să pot să mă fac content creator și vă promit că o să fac giveaway cu pesuri și de toate. Deci nu vă promit, dacă voi să faceți acest gol, o să fiu foarte fericit și o să cred că o să mă arunc pe geam la fericire. Și vă spun și cât trebuie să facem ca să fiu content creator. Momentan n-am timp să vă spun pe clip că o să vă plictisiți, n-aș vrea să vă plictisiți, adică să vorbim. De trecem acele. Nu, tu mati. Doamne. Cred că o să mă joc. Să vedeți cât de greu e să vă jucați la random. Că alții zic, nu știu, zic 35 rang pe bază așa la mișto sau max la mișto așa. E foarte greu. Mai ales este foarte ușor, mai ales cu random. Da, foarte ușor. Mie îmi ziceți, da, am încercat și eu pe mic, dar tot n-am dus. Deci așa, vă rog să nu băgați în seamă absolut nimic. Avocado. Nu, m-a prins în mijloc, caca! Mă, ce? Nu știu pe ce loc am ajuns. Sunt pe locul 6 și 2 trofee. Foarte tare. Da. Să știți, spoiler, nu credeți în oameni, adică spune, bă, e foarte ușor. Nu este foarte ușor, este foarte greu. Este ireal de greu să faci tu. Deci, cred că nu o să mă pușesc pe Rico. Da, am zis că îl pușesc pe Rico. Sau hai să nu mă pușesc pe Rico, că e prea greu. Uite, îl pușăm pe... Sau nu, lasă că îl pușez așa pe ăsta. Să vedeți cât de greu e, mai ales pe Rico. Adică, bine, dacă aveți, mai ales dacă aveți oameni, e bine, dacă nu aveți, adică cu randomi, cum se mai zice, o să fie foarte greu. Și alții se prefac că are Brawl Stars normal. Mai de fapt are 300 și ceva capa trofee și pe fiecare brawler are câte are câte 50 capa. Și zice că este Brawl Stars normal, frate. Se vede la ochiul liber, dacă nici Mădălin Adrian n-are atât, și nici Gabi, și nici Psihic n-are atât. Păi tu să ai atât. Păi Psihic e unul dintre cei mai buni, dacă știți.
Nu intru între voi, nu vorbesc cu toți. Da. Selim? Helver? Ăsta-i Selim? Da, nu o cred. Pe Selim nici nu-l cheamă așa. Uitați cât de greu e! Uitați-vă cât de greu e! Cred că o să mă joc cu cineva. Nu știu, frate, cu cine să mă joc. Da, o să fie greu cu random, foarte greu. Bă, ce-am făcut? Doamne, bă, dar prost mai sunt. Bă, ce mi se întâmplă la cameră? Așa, în sfârșit. Nu mai pușesc pe ăsta. Astăzi o să facem 6K de trofee. Și să dăm, să nu stăm un an. Yay! Da, cum v-am mai zis, să-mi dați follow. Bă, știu că mulți nu o să fac asta, că na, sunt, cum să zic eu, n-are mulți TikTok care mă urmăresc, mulți care mă urmăresc, n-are TikTok, n-are Twitch, n-are Instagram, n-are Facebook, n-are cam aproape nimic. Are doar YouTube. Nu contează, nu vă oblig, să știți. Nu vă oblig. Deci, bun. Așa. Na. Îl crede că o să câștig. Ia vină un coaf. Stai că acum să cu na. Unde este celălalt? Dacă îl caut, nu o să fie bine. Uite-l aici. Uite-l pe băiatul meu, ce bacă! Ia. Da. Nu băgați în seama, a fost maică mea. Momentan nu este în construcție și na. E, cum am mai zis, o să fie în construcție. Așa. Poftă mie. N-am ars. Mamă, dar am lag-ul, fieți. Mamă, dar ce lag am. Bă, eu cred că mă duc pe Sandy. Nu mai mă duc pe nimic. Bă, ăștia încerc să fie family friends. Între timp e șerpi. N-ai cum să ai încredere. Bă, lasă-mă în pace. Mă dai mie? Da, mă, da. Uite, mi-a făcut prieteni. O să-l omor eu. Ia. Bă, nu sunt șarpe, dar, na, cum stau acum să-mi fac prieteni și, na, apoi să-mi dă friends. Add friends, na. Adică, frate, gata, am ceva prieteni. Așa, am 15%. Nea, nu sunt șarpe. Ei, nu sunt șarpe. Dar nu șarpe de la care
nu știu, Michel și de-astea. Nu e bine, bă, să fii șarpe. Că iată ce ți se întâmplă. Dacă vreți să facem goluri, adică să-l ducem pe nu știu cine, la nu știu ce rank, să ziceți că vă răspund, promit că vă răspund la toate mesajele. Bun. Bro, nu, te rog. Opsic, din greșeală. Opsic, chiar din greșeală. Opsic, din greșeală, mamă. Fix, cum ar fi să mă sune fix acum cineva? Nu, că o să mă arunc pe geam. Dacă mă sună cineva acum. Sau o rudă, că trebuie să-i răspund. O să închid, o să zic aia e. Ce-a pierdut? Nu regret, aia e. Nu. Opsic? Sau zic pupsic? N-am înțeles ce a zis. A zis opsic sau pupsic? Dacă a zis pupsic, mă arunc pe geam. Nu, dar locul 2 e bun. Adică 3. E bun locul 3. Măcar îți dă trofeu. Da, cred că o să dureze ceva. Bro, de ce te cheamă Din? Doamne, are ăștia niște nume. Am găsit pe unul Rosu. Doamne, mă! Am văzut că sunt thailenzi, dar bă, există Google Translate. Adică pana mea, uite-te și tu ce înseamnă asta. Că în română iese niște cuvinte vai mama lor. Salut! Da, l omoră mâine pe micu. N-ai cum să-l omori pe micu, e foarte greu. Uite, nu prea știa să zic. Bă, tot un mic din mână. Bă, nimic bun, bă. Bă, nimic bun, n-am noroc. M-am noroc cu peștului. Nici peștele nu are acest noroc. Let the carnival of carnage begin. Bă. Măcar mi-a dat un trofeu.
Scuzați că n-am răspuns, dar... că n-am răspuns, și tu. Când am vorbit, da, nu. Bro. Bă, m-a omorât. Nu cred. Ia stai puțin, search for player. Ia de la duo și dăm search player. Ia. Ce zici că are cine ca asta? Bă, ia stai puțin. Kyosin bro. 1-9. Bă, suntem... e cu 10 mai mult ăla. Da. Bă, nu cred că o să mai stau. Asta a fost videoclipul, scuzați-mă. Da, știu. O să facem videoclipuri mai bune, dar asta este. Și cam acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați pe butonul de subscribe și un follow în descriere la YouTube, Twitch și astea. Pa, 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 pa.